Există o creatură atât de periculoasă încât foarte puțini au avut curajul să se apropie de ea pentru a-i afla povestea. Se numără printre cele mai periculoase specii din Africa. Veninul ei ar putea ucide 15 oameni deodată. Mușcătura sa este fatală în 20 de minute. E mamba neagră. Sărutul morții, duminică la ora 22 pe Digi Animal World.